Cum recunoști vocea lui Dumnezeu? Trăim într-o lume care nu tace niciodată. De la prima oră a dimineții și până seara târziu, suntem bombardați de notificări, știri, griji, opinii și așteptări ale celor din jur. Mintea noastră a devenit o scenă aglomerată unde mii de voci strigă în același timp, cerându-ne atenția. În tot acest zgomot asurzitor, există o întrebare care macină sufletul multor oameni. Cum mai putem auzi vocea lui Dumnezeu? Și mai important de atât, cum ne dăm seama dacă o gândire, un impuls sau o idee vine cu adevărat de la El sau este doar propria noastră imaginație? Mulți oameni îl caută pe Dumnezeu în evenimente spectaculoase. Ne dorim semne pe cer, tunete, minuni izbitoare sau coincidențe de neclintit. Însă istoria spirituală a omenirii ne arată o realitate diferită. Atunci când profetul Ilie îl căuta pe Dumnezeu, Biblia ne spune că a trecut un vânt puternic, dar Dumnezeu nu era în vânt. Apoi a fost un cutremur, dar Dumnezeu nu era în cutremur. A urmat un foc mare, dar Dumnezeu nu era în foc. După toate acestea, a urmat un susur blând și subțire. Abia atunci, în acea liniște profundă, s-a simțit prezența divină. Dumnezeu alege adesea să șoptească. De ce face asta? Pentru că cel care strigă vrea doar să îți capteze atenția cu forța. Cel care șoptește te invită să te apropii. O șoaptă cere intimitate, cere să îți oprești propriile gânduri și să îți apleci urechea inimii spre El. Dar cum putem fi siguri că acea șoaptă subtilă este a Lui? Există câteva repere clare prin care Creatorul ne vorbește și prin care îi putem recunoaște amprenta unică. Primul reper: vocea Lui aduce întotdeauna pace, nu confuzie. Cea mai mare diferență dintre vocea Lui, Dumnezeu, și vocea propriilor noastre frici sau a influențelor negative din jur constă în starea pe care o lasă în suflet. Gândurile care vin din anxietate, din stres sau din presiunea lumii sunt grăbite, haotice și te fac să simți panică. Ele îți spun: trebuie să acționezi acum, altfel pierzi totul. Nu ești destul de bun. Toată lumea te judecă. Aceasta este vocea acuzației și a fricii. În schimb, când Dumnezeu îți vorbește chiar și atunci, când îți atrage atenția asupra unei greșeli sau îți cere o schimbare dificilă, vocea Lui vine însoțită de o pace profundă, supranaturală. Este acea certitudine liniștită care îți spune că, indiferent cât de mare este furtuna din jur, tu ești în siguranță. Vocea lui Dumnezeu nu te lasă niciodată confuz, ci îți limpezește mintea. Al doilea reper: Dumnezeu vorbește prin punerea în acord cu adevărul suprem. Dumnezeu nu se va contrazice niciodată pe sine. El nu îți va șopti niciodată în inimă ceva care să contrazică legile sale morale, dragostea sau principiile lăsate în Sfintele Scripturi. Dacă un gând îți sugerează să te răzbuni, să urăști, să fii mândru sau să faci rău cuiva, sub pretextul că așa este drept, acela nu este Dumnezeu. Vocea Lui te va îndemna întotdeauna spre iertare, spre compasiune, spre smerenie și spre adevăr, chiar și atunci când ego-ul tău ar vrea să procedeze invers. Gândurile divine te provoacă să crești, să fii o versiune mai bună și să iubești chiar și atunci când este greu. Al treilea reper: vocea Lui se repetă prin coincidențe sfinte. Uneori suntem prea încăpățânați sau prea distrași ca să înțelegem o primă șoaptă. De aceea Dumnezeu folosește un sistem de ecouri în viața noastră. Poate că dimineața îți vine în minte un gând stăruitor despre o persoană pe care nu ai mai văzut-o de mult. La prânz deschizi o carte sau un text și citești exact despre importanța de a fi alături de cei singuri. Seara cineva îți menționează absolut întâmplător numele acelei persoane. Acestea nu sunt simple coincidențe. Sunt tipare prin care Dumnezeu îți ghidează pașii. Când un mesaj constructiv, plin de dragoste sau de îndemn spre ajutor se repetă din surse complet diferite, este un semn clar că cerul încearcă să îți comunice ceva. Al patrulea reper: Dumnezeu vorbește prin uși care se închid și uși care se deschid. Nu toate formele de comunicare sunt verbale. Dumnezeu ne vorbește extrem de des prin circumstanțele vieții. De multe ori ne rugăm cu disperare pentru un anumit lucru, un loc de muncă, o relație, o oportunitate. Ne dorim acel drum cu tot sufletul și totuși ușa se închide brutal în fața noastră. În acele momente de dezamăgire tindem să credem că Dumnezeu ne-a uitat sau că nu ne aude. Însă o ușă închisă de Dumnezeu este de fapt o formă de protecție. Este modul Lui de a ne spune: nu merge pe acolo, drumul acela te va distruge, am ceva mai bun pentru tine. Modul în care El ne vorbește prin circumstanțe devine clar doar atunci când privim înapoi și realizăm că eșecurile de ieri au fost, de fapt, salvările noastre de astăzi. Cum ne putem antrena să îl auzim? Capacitatea de a auzi vocea lui Dumnezeu nu este un dar rezervat doar celor aleși, ci este o abilitate care se cultivă prin exercițiu și intenție. Dacă vrei ca o persoană dragă să-ți vorbească,
Nu o strici în timp ce tu dai muzica la maximum. Te oprești, te așezi lângă ea și o asculți. La fel funcționează și în relația cu divinitatea. Avem nevoie de momente de liniște digitală și mentală, 5 sau 10 minute pe zi în care să nu verificăm telefonul, în care să nu ne gândim la liste de sarcini, ci pur și simplu să stăm în tăcere, în natură sau într-un colț liniștit al casei, spunând simplu: Doamne, inima mea este deschisă, vorbește-mi. Rugăciunea nu ar trebui să fie doar un monolog în care îi înșirăm lui Dumnezeu toate cererile noastre, după care plecăm în grăbă. Rugăciunea adevărată este un dialog, iar într-un dialog, jumătate din timp se petrece ascultând. Dacă simți astăzi că ești într-un punct de cotitură, dacă te simți pierdut sau dacă ai nevoie de o direcție, amintește-ți acest lucru. Dumnezeu nu s-a îndepărtat și nu a devenit tăcut. El este acolo, la fel de aproape ca o suflare.